Zi frumoasă de octombrie, când surpriza la tine acasă cu drag vine în satul Ilenuța Raionul Fălești. Avem o surpriză frumoasă pentru doamna Nina Urban, ce face o frumoasă vârstă în buchetul vieții de 67 de anișori. Oamenii dragi sufletului și anume fiul Vitalie și nora Natalia din Franța, astăzi cu drag au rugat echipa surpriza la tine acasă, din nou ne-au solicitat pe noi și din suflet le mulțumesc pentru încrederea oferită anume echipei noastre și le promitem din suflet că și această surpriză o să fie... și această surpriză o să fie una de suflet, cu emoții frumoase și desigur și această amintire se va păstra în palmaresul familiei dumnealor. Aflându-se departe, nu au găsit o altă soluție decât prin echipă de surprize să se apropie cumva mai aproape de mama și mai aproape de soacră. Să-i exprime cele mai sincere urări de sănătate, să-i cântăm împreună la mulți ani, cum facem noi, tradițional, cu lumea bună și frumoasă, eu de aici și dumneavoastră de acolo, și din suflet să-i transmitem emoția frumoasă a fiului și a nororii de departe. Dacă distanța îi disparte fizic, echipa surpriză la tine acasă face întotdeauna ca prezența virtuală să vină acasă spre oamenii dragi. Și de data aceasta vom aduce o emoție frumoasă omului drag și de data aceasta vom încerca să batem în portiță neașteptat, dar sperăm din suflet să fie o surpriză frumoasă și să ne se deschidă portița cu drag și de data aceasta în satul cu oamenii dragi și frumoși. Satul Ilenuța, Raionul Fălești. Haideți cu noi! Sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți. Fie vă viața numai lumine, ca în lumină să viețuiți, pentru credință și fericire, doamna Nina să ne trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani să trăiți fericiți, să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani să trăiți fericiți. Bună ziua, bună bine ziua. V-am găsit. Mulțumim. Că deocat am o doamnă de 67, nu una de 50. Așa. Noi vă salutăm cu drag. Doamna Nina, mă numesc Lesia Palade. Reprezint o echipă care încearcă să aducă o bucurie în sufletul unui om atunci când are sărbătoare. Noi știm foarte bine că astăzi este sărbătoare în familia dumneavoastră și oamenii dragi, care vă iubesc foarte mult, și oamenii dragi care nu uită de dumneavoastră și nu vor uita vreodată, ne-au rugat din suflet să venim aici spre dumneavoastră cu daruri frumoase. Am ceva să vă transmit, dar cel mai important este un dor, un respect și o grijă mare față de persoana dumneavoastră. Aici mă opresc și vreau să vă întreb dacă dumneavoastră intuiți din partea cui venim noi și cine credeți că ar fi persoana care vrea din suflet azi să vă spună Chini. La mulți ani. Eu știu că dumneavoastră aveți mai mulți. Hai să căutăm. Cel mai mare. Așa. Ei, mama. Ghicești. Cam buni. Așa. Hai să vedem cum se numește copilul dumneavoastră. Eu știu că e mare și e bărbat adevărat, dar sufletul mamă. Ei, copil. Este vorba despre Vitalie, fiul dumneavoastră mai mare. Din 5, am înțeles. Da. Așa. Și nora dumneavoastră, Natalia, astăzi, cu mult respect față de mama, astăzi, cu multă dragoste față de mama, astăzi, cu multă grijă față de mama și multă durere în suflet, sunt departe și n-au putut ei să vadă cum stă portița la mama deschisă, dar intră oameni străini și aduc dorul lor și darurile frumoase ar fi vrut să vină ei. Tare am vrut. Pe dânsă este, pe dânsă. Astăzi zic și eu, credeți-mă, cu siguranță, în sufletul lor este cea mai mare dorință să vină acasă la mama. Când știi că știu că ușa casei părintești este deschisă, cu mama încă stă în prag, că lângă faptul că viața e grea, viața v-a încercat multe ori, mai ușor, mai greu, dar până la urmă Dumnezeu v-a dat răbdare, putere și sunteți încă aici.
La cei 67 de ani, noi cu drag vrem să vă felicităm de partea copilului dumneavoastră, cum și-am zis, e bărbat adevărat, are familia lui, dar în suflet la mama, copiii, până la moarte, rămân copii. Deci dați-le voie să mai rămână copii atâta timp cât dumneavoastră trebuie să aveți grijă de sănătate și să așteptați cu ușa deschisă, covorașul așternut, cu voie bun și pace de sus fie, și sănătate. Noi din suflet vă transmitem această poartă, cu siguranță delicioasă, dar nu le puteți să nu doriți. Hai ajutați-o, da. Așa. Desigur și flori frumoase pentru mama. Pentru fac soacră, așa. Această tort să nu fie gustat pe uscat, cum se spune la noi, o sticlă de spumant. Deja zic eu că aveți oameni dragi care au putut să vă deschidă portița și aveți cu cine să serviți tortica gustoasă, să ciocniți un păhărel, să vă rămână în amintire acest moment frumos. Să nu uitați niciodată că copiii dumneavoastră vă iubesc și indiferent de distanța la care s-ar afla, dorul rămâne întotdeauna acasă. Toate amintirile, toată perioada frumoasă de copilărie, toată perioada când n-aveam griji și vroiam să creștem mari mai repede, să ne ducem, să ne luăm zborul, să facem bani, să ne formăm familii. Și acum, cu siguranță, în sufletul lor stau multe întrebări. Ei, ce am trebuit să cresc așa de mare și să nu mai stau lângă mama? Tare-i bine! Tare-i bine și tare-i cald! Și sunt momente când noi nu înțelegem, din păcate, părinții noștri cât muncesc pentru noi. Și poate uneori nu mănâncă ei și ne dau nouă. Poate deseori scot ultimul bănuț să-i cumpere nou. Ce este necesar pentru un copil? Nu zic ceva ieșit din comun. O hăinuță bună, o mâncărică bună, ca copilul, acum, pe calea vieții, când ești și el, și când copiii dumneavoastră deja dăruie copiilor lor, ei foarte bine își aduc aminte cum făceau părinții. Și poate acum, mai bine ca niciodată, vă înțeleg cât e de greu să fii părinte. E frumos totodată, dar e greu, e complicat, trebuie răbdare, sunt nopți nedormite, sunt momente când ne supărăm pe părinți, când ne cicălesc, când ne ocărăsc. Ei, ce mai vrești mama și tată? Da. Și când ajungem și noi mama și tată, înțelegem, fără să ne mai dăm multe întrebări, ce a vrut mama și tată pe parcursul vieții. Acum ei din suflet vă urează sănătate. Vă cer iertare pentru toate nopțile și grijile care le-ați avut pentru ei, că aceasta este grija unei mame. Și astăzi, dacă la această aniversare frumoasă a dumneavoastră, copiii dumneavoastră sunt departe, să știți că în gândul lor, în inima lor, în sufletul lor, cel mai sfânt loc îi aparține mamei, după care urmează ceilalți oameni dragi sufletul. Eu vreau din suflet să vă rog și dumneavoastră să le adresați ceva aici, că ei cu siguranță vor să audă ceva de la mama. Stai de mamă. Vitaliu, Natasa, Lilian și Ala și Virgiliu, vă mulțumesc frumos că n-ați uitat de ziua asta și mama vă așteaptă cu ușile deschise, cu ce ai putea, cu cățile de pâine și la pâine. Și mulți ani noi trăiți să aveți grijă de mama. Sunt sănătoasă. Sunt sănătoasă și sper din suflet să mai avem ocazia să ne anim la mama. Dar tot la 50 să rămân. Nu, ne ducem mai departe de 50, ne oprim aici. Așa, să vă lăs cu zâmbet și cu lacrimi de fericire în ochișori, să vă așteptați copilașii acasă, dați-le voie să fie copii. Dar pentru asta trebuie să fie mama viață. Noi vă lăsăm cu bine într-o zi atât de frumoasă de toamnă, călduroasă, să vă fie și în suflet cald și bine. Și copiilor dumneavoastră, sănătate tuturor, cât îi aveți și pe unde, prin care colț de lume i-ați împărțit, să nu uite niciodată. Cel mai sfânt loc care îi așteaptă este întotdeauna casa părintească. Vă zic frumoasă și mulțumim din suflet că ne-ați primit. Și nu ne-ați dat afară. Sănătate, cu tot dragă. Ți-a cântat cu coșul brag una mea bătrână și aștepți pe ciorul drag pe o speță vină. Ți-a cântat cu coșul brag una mea bătrână și aștepți pe ciorul drag pe o speță vină. Ai dat pâinea în cuptor și a câta oară încep să tragi de zor brâiele pe afară, iar încep să tragi